Neața, bună dimineața! Ne continuăm periplul prin județul Cluj și mergem să vă arăt o fermă pomicolă de elită, ridicată de 2 generații, în care toți cei 5 membri ai familiei, părinți și copii, trăiesc zi de zi pentru acest domeniu. Știți vorba aceea, așchia nu sare departe de trunchi? O spun pentru că se potrivește de minune. Dintr-o familie de horticultori, tatăl decan al Facultății de Horticultură în cadrul USAMV Cluj, mama a fost profesor de pomicultură, ce putea să iasă fiul? Desigur, horticultor, pasionat de pomicultură. Și culmea, cele 2 surori pe care le are sunt și ele implicate activ în ferma pomicolă Steluța, căci despre ea este vorba. O fermă situată în inima Clujului, unde în zilele de vară e pelerinaj, pentru că oamenii vin să cumpere de aici fructe și legume. Vă invit să-l cunoașteți pe Daniel Mitre și încercăm să vă arătăm ce înseamnă o livadă performantă în anul 2022. Am venit aici pentru că avem o fermă model, este dată exemplu peste tot în țară când e vorba de cireși, când e vorba de măr. Vreau să vorbim despre tehnologii, vreau să vorbim despre performanță în pomicultură, cum reușiți voi să faceți ca afacerea asta să fie profitabilă, pentru că vă merge bine, pot spune. La momentul ăsta, după ce v-ați protejat din toate punctele de vedere, pentru că ați venit cu plasă antigrindină, antiploaie, tot felul de sisteme care să vă ajute. De unde ați pornit și unde ați ajuns? Hai să facem așa un mic istoric al afacerii. Ferma Steluța, în forma de astăzi, s-a înființat în anul 2012, când am plantat livezile actuale. Însă tradiția fermei este mult mai îndelungată. Pe amplasamentul acesta a fost ferma Steluța fostului ASE Cluj. Da. De ce se numea Steluța? Așa s-a numit ferma în cadrul ASE-ului, a fost denumirea pe care nu am dat-o noi. Noi am preluat cu mândrie numele. A fost ferma etalon a ASE-ului, de asta a fost și foarte cunoscută printre clujeni. Practic am reînviat ferma, în momentul în care am preluat-o noi, plantații erau în declin, îmbătrânire. Deci ați înlocuit tot ce era aici. Evident, practic. Evident. Momentan lucrăm 100 de hectare de livadă, din care 30 cireși. 60 este intensiv. 30 cireși, 20 super intensiv, ca să fiu 20 mai măr, precis, da, și încă 10 de prun. Și încă 10 de prun. Și cireșul ăsta arată impecabil. Sunt încărcați de rod. Încă nu am cules. Vorbeați de performanță și de tehnologie. Încă de la început asta a fost și scopul nostru. Ne-am documentat foarte riguros. Am vizitat foarte multe ferme în toată lumea înainte de a Așa, și de unde v-ați luat inspirație cel mai mult? Cine sunt am fost în Olanda, am fost în Italia, am fost voastre? în Germania, am fost în Elveția, în principiu ferme în Europa de vest. Și care sunt cei mai tari pe pomicultură, în opinia ta, văzând atâția? Sunt tehnologii diferite și în Olanda, și în Italia, și Germania sunt producători mari de cireșe. În Olanda mi s-a părut că sunt cele mai mari cireșe, cele mai gustoase, să știți. Deci știu să dea și gust. Așadar, inspirația, dar și pomii vin din Olanda și evident că au fost alese soiurile care dau productivitate, gust și aspect fructelor. Și credeți-mă, le-am gustat înainte de filmare, aș fi mâncat și în timpul filmării și nu aș mai fi plecat din această livadă. Aici sunt probabil cireșele perfecte, alea fără cusur, cele pentru care și acum îmi plouă în gură. În plus, acele câteva soiuri e important să fie recoltate etapizat, altfel e nevoie de o armată de oameni, iar forța de muncă este o resursă oricum greu de găsit. Avem mai multe soiuri de cireși, pentru că am vrut, fiind o livadă mare, am vrut să avem o eșalonare a coacerii pe o perioadă cât mai lungă. Normal, să nu vă copleșească culesul. Să avem timp să le culegem și, prin urmare, începem să recoltăm la începutul lunii iunie și continuăm până în primele 2 săptămâni din august. Deci avem o perioadă de 2 luni și jumătate în care recoltăm cireșe. Sunteți probabil singurii din țară care culegeți în august cireșe. Da. Mai sunt livezi în țară să culeagă atât de târziu? Din câte știu eu, nu. Ne ajută
ne ajută și clima, dar ne ajută foarte mult și folia antiploaie pe care o aveți și fără de care n-am putea vorbi Adevărul de... că ieri a plouat cu găleata, da? Și spune-ne că dacă n-ar fi fost Da, asta vă spuneam folia asta, chiar când ați ajuns, că dacă n-aș fi avut folia, în urma ploii de ieri, am fi finalizat sezonul de cireșe. Nu mai puteam vorbi de recoltă. Spune-ne, deci ce soiuri aveți, ca să știm? Soiurile predominante sunt soiurile cu coacere târzie, deci practic Cum se numesc? Cordia, Regina, Carina. Astea sunt soiurile pe care sunt 70% din suprafața. Și soiurile noastră. cele mai căutate, care dau fructele astea. Asta se numește Cordia, e unul dintre cele mai culoare, nu? da, e unul dintre cele mai apreciate soiuri la nivel mondial, pentru că produce niște cireșe foarte dulci. Perfecte. Toată lumea le așteaptă pe acestea încă din iunie. Da, da, sunt și mari, sunt și aspectoase. În iunie noi avem, sigur, cireșele de mai, pentru că suntem mai târziu și încă de când începe sezonul, toată lumea așteaptă să se coacă cireșele Cordia, care oamenii uită de la an la an că ele se coc abia în luna iulie. Este minunat să poți admira o asemenea livadă, însă investițiile făcute pentru a ajunge aici și pentru a putea trimite fructe în piață, chiar și în luna august, sunt enorme. Vă reamintesc că vorbim de 100 de hectare de livadă dotată exemplar și las pe Dan să vă spună ce soluții au adoptat pentru a-și proteja pomii. Ce a însemnat să faceți performanță? Pentru că totuși să aduci plasă și chiar și folia asta pe o suprafață atât de mare sunt niște costuri fantastice. Da, particularitățile unei astfel de livezi față de o livadă clasică, față de cireșul pe care îl avem acasă, sunt următoarele. Există o densitate foarte mare de pomi la hectar. Noi avem 1666 de pomi la hectar, o distanță mică între pomi, înălțimea e numai până la 4 metri. În felul acesta am putut să acoperim toată suprafața atât cu plasa antigrindină cât și cu folie antiploaie. Practic voi tăiați în fiecare an, scurtați rămările care se înalță, nu? Sigur, în fiecare an pomii, prin tăierile de rărire pe care le facem în primăvară, se scutează ca să le păstrăm talia. Avem sistem de irigare, fertirigare și pomii primesc apă zilnic. De asta cireșele cresc și atât de mari. Ați reușit să aveți apă în zona asta, deși înțeleg că e un filon de apă sărată pe aici? Da, avem o problemă cu apa. Din păcate suntem forțați să udăm cu apă de la rețea. Vă mănâncă cei care vă aud acum că au făcut tot felul de restricții tocmai din cauza secetei. Da, avem și niște bazinele acumulare, deci nu folosim apă. Da, nu, acumulăm apa pe parcursul anului și după aceea o folosim. Da, o bună parte din apă vine și de la rețea și deocamdată strict în Cluj-Napoca nu sunt probleme, sunt în comunele limitrofe, am auzit și noi. Deci plătiți apa ca la robinet, cum plătește orice consumator casnic? Da. Am făcut puțuri forate, dar am găsit sare. Apa sărată nu poate fi utilizată, dar chiar anul ăsta am fost în Olanda la un târg și am găsit o instalație de desalinizare. Și momentan avem două variante de lucru, ori desalinizăm apa din Puț, ori aducem din Someș. Am găsit și un traseu. Someșul e la 3 km de aici. Sigur, trebuie să trecem pe niște proprietăți private, avem nevoie și de sprijinul autorităților ca să ne accepte treaba asta. Suntem dispuși să investim. În pomicultură, orice fenomen meteo poate influența producția și calitatea fructelor, însă cel mai dezastruos fenomen mi se pare a fi înghețul târziu. Sunt situațiile când primăvara se instalează, pomii intră în vegetație, înfloresc și brusc apar nopți cu temperaturi sub 0 grade Celsius. Aceste accidente climatice apărute primăvara în funcție de intensitatea lor și de faza de dezvoltare în care pomii sunt surprinși pot duce la compromiterea totală a recoltei. Chiar și pentru această situație, la ferma Steluța s-au făcut investiții. Pentru înghețurile târzii,
ce soluții aveți? Că sunt convinsă că ați avut și astfel de situații. Da, zona Clujului este extrem de expusă acestui risc. Am avut mari probleme. În anul 2017 am avut îngheț. Anul 2020 am avut 80% din producție afectată. Wow. Prin urmare, am investit și în achiziția unor utilaje care ne protejează de îngheț. Adică, avem niște moriști care învârt aerul deasupra livezii. Dar și spreiază aer cald? Nu spreiază aer cald. În nopțile de primăvară în care se produce fenomenul ăsta de îngheț târziu de primăvară, undeva la 10-20 de metri, aerul este mult mai cald. Și atunci aceste utilaje îl suflă înapoi către pământ, reușind să încălzească 2-3 grade. Asta ajută semnificativ? Am avut anul 2021 în care aceste utilaje și-au dovedit eficacitatea. Sunt utilaje scumpe, un astfel de utilaj costă 50.000 de euro. Pe ce suprafață? Aproximativ, acoperă? În funcție de configurația terenului, poți să acopere până la 8 hectare. Până la 8 hectare? Da. Deci sunt de capacitate foarte mare, totuși. Da. Voi vă asigurați, plantația e asigurată? Am avut un an în care a fost asigurată, tocmai pentru riscul ăsta de îngheț. Riscul de crăpare al cireșilor din cauza ploilor excesive nu se poate acoperi, cel puțin la momentul la care am încercat să fac asigurarea respectivă. Dar în anul următor nu s-a mai putut și atunci a fost nevoiți să, neavând posibilitatea să ne asigurăm, și asta e o problemă foarte mare pentru pomicultori, nu își pot asigura practic producția, adică firmele nu le asigură sau îi asigură riscul de îngheț în luna mai când nu mai există risc de îngheț. Și atunci pomicultorii fie sunt expuși, fie trebuie să investească sume enorm de mari ca să-și protejeze producția. Bun, și la măr ce soiuri ați ales? La măr avem cultură ecologică, prin urmare am ales soiuri care se pretează pentru cultura ecologică, și anume soiuri de măr rezistente la rapăn și făinare. Avem topaz, avem pinova, avem Luna, avem Golden, o varietate de Golden rezistentă la rapăn, avem Iona Gold, o varietate nu e atât de rezistent, dar am reușit să-l producem în sistem ecologic fără niciun fel de probleme. La măr folosim doar pentru combaterea bolilor doar sulf, bicarbonat de potasiu, zeamă sulfocalcică și atât. Da? Deci astea sunt produsele. Da, reușim. Avem și... Că știu, în pomicultură sunt cel puțin 10-14 tratamente Reușim să le producem. Este o tehnologie destul de complexă. Avem o stație meteo, avem un soft legat la stația meteo care ne spune exact momentul la care trebuie aplicat, pentru că ca să combați rapănul cu bicarbonat de potasiu, trebuie să acționezi exact atunci când sporii sunt pe frunză. În termen de câteva ore, aceștia pătrund în frunză, ori atunci cu bicarbonat de potasiu nu mai poți să-i... Și softul ăsta identifică, aveți niște senzori care sesizează ce se întâmplă la nivelul frunzei? Nu la nivelul frunzei, la nivelul temperaturii, a umidității și în funcție de asta... Da. Și atunci noi știm când avem riscul maxim de infecție și când trebuie să intervenim. Excelent. Și noi trebuie să stopim exact atunci. În acel moment avem un interval de 4-6 ore. Deci în perioada aia cam ești cu ochii pe telefon sau unde aveți softul? Da, avem și pe telefon și urmărim. Se întâmplă atunci când plouă, înainte de ploaie, după ploaie. Cum se numește softul ăsta? Rimpro. Lucrăm și cu o firmă de consultanță din Olanda. Ne ajută foarte mult și faptul că tata e specialist în domeniu și adunând toate aceste informații am reușit să le producem. Când spui ecologie în producția de mere, este o muncă decisiv. Cred că v-ați dat seama că nu mai ai liniște. În permanență ești în alertă, cu ochii pe pom, pe telefon pentru alertele date de softuri în privința apariției bolilor, iar treaba asta nici nu se cunoaște și nici nu se apreciază în România. Vrem fructe curate, dar la raft cumpărăm ce e mai ieftin. De cele mai multe ori nu ne interesează nici măcar originea, proveniența acestora, ce să mai vorbim de mere ecologice. Atenție totuși că ieftin nu înseamnă și bun. Partea cea mai grea e cu vânzarea produselor ecologice. Piața românească nu e pregătită încă să absoarbă. Chiar discutam cu reprezentanții supermarketurilor și noi am pornit pe calea asta știind că asta va fi viitorul. Încercăm să fim cu un pas înaintea a ceea ce se întâmplă. Dacă nici voi nu reușiți să valorificați, care aveți fructe impecabile. Nu, reușim să le valorificăm, dar nu ca și eco. Deci anul ăsta noi am vândut mere eco ca și convenționale.
Pentru că rețelele de supermarket ne-au spus că noi cumpărăm mere eco strict la caserolă și noi pe toată rețeaua de supermarket, nu dau numele, dar una dintre rețelele mari, vindem, nu știu, o tonă pe zi. Ori eu să trimit o tonă de mere la București, chiar dacă mă costă mai mult transportul decât... Și atunci, cumva, aici avem încă o problemă, dar sunt convins că piața va crește. Ce le spune voi copiilor, tinerilor? Tu acum ai primit așa un suflu din familie și e clar că ajutorul este extraordinar. Dar tinerilor care termină în domeniul ăsta al horticulturii, ce le spui? Ce recomandări le faci? Dacă ar fi să meargă așa pe urmele tale, ce le-ai recomanda? Cu ce să înceapă? Cu ce specii? Unde sunt oportunitățile? Să știți că mi-ar fi extrem de dificil să îi îndrum să facă pomicultură la cum arată lucrurile în acest moment. E un domeniu extrem de riscant. Dacă nu ai o capitalizare foarte puternică care să-ți permită să absorbi șocurile care apar de la un an la altul, poți să falimentezi foarte, foarte ușor. E un domeniu greu, eu mai sunt implicat și în alte activități economice și pot să compar. E cel mai frumos, aici îmi petrec tot timpul și toată energia în ceea ce privește dezvoltarea, organizarea și așa mai departe. Neglijez alte ramuri unde aș putea să performez mult mai bine din punct de vedere economic, compar și dacă m-ar întreba cineva dacă vrea să facă bani, i-aș spune să nu facă pomicultură. Însă dacă vrea să facă și iubește pomicultura, atunci cu siguranță este probabil că una dintre cele mai frumoase meserii din lume. Să trăiești în livadă și să lucrezi este un sentiment minunat care pentru cine apreciază treaba asta... Da, parcă simți pomii ăștia așa ca niște indivizi care te îmbrățișează, sunt foarte frumoși. Da, e foarte frumos. Deci dacă sunt pasionați, cu siguranță se pot reuși, să nu se aștepte la un drum ușor. Sunt multe provocări, piața e destul de complicată, foarte multe produse vin pe piața românească din spațiu extracomunitar, vin foarte multe produse din Republica Moldova, din Serbia, nu sunt în Europeană, la noi foarte multe produse fitosanitare s-au scos, pe motiv că au toxicitate ridicată, acolo nu s-au scos. Nu uitați una că combați musca cireșului cu decistrap sau cu spinosad, care e ecologic și care costă 700-800 de lei litru, sau că îl combați cu dimetoat și cu 100 de lei ai rezolvat o lună de zile, nu mai trebuie să stopești. Pe piața românească vin astfel de produse. Din păcate, consumatorul la raft nu are cum să aleagă și atunci asta devine o problemă. Acum, voi v-ați făcut și un magazin de prezentare, de valorificare a produselor voastre. Noi încercăm să profităm de faptul că ferma noastră este amplasată chiar în Cluj, aș putea spune. Da. Avem o vizibilitate destul de bună și în mediul online. Avem o gamă de clienți fideli care sunt mulțumiți de noi și care mănâncă de la noi și pentru noi asta e o mare cinste și responsabilitate în același timp. Putem spune cu mândrie că reușim să vindem o cantitate destul de mare de produse direct clujenilor din fermă. Sigur că asta putem să facem la legume, însă deja la cireșe, mere, unde avem cantități mari, nu reușim evident să vindem direct și acolo ne îndreptăm spre Cât la sută din producția voastră rămâne în magazinul vostru propriu și cât merge spre supermarket? La legume peste 50%, reușim să le vindem direct, iar la cireșe probabil că abia 20% din producție reușim să o vindem, poate chiar mai puțin, restul se vinde prin rețelele de supermarket. E bine că ați reușit și intrarea asta în supermarket. Că știu că trebuie să dați o anumită cantitate, să aveți constanță. Deci trebuie să fie business planul făcut de la început pentru ca tu să poți furniza. Noi de asta am ales mai multe soiuri ca să putem oferi constant pe perioadă destul de lungă. Avem depozit, vom achiziționa și o linie de sortare ultramodernă pentru sortarea cireșelor. Avem un utilaj, un hidrocooler care permite răcirea instantanea, și care le prelungește foarte mult viața la raft. Bun, Dan. La ce valoare se ridică investiția într-un astfel de business ca să-l duci la asemenea nivel de performanță? Cu toate dotările pe care voi le-ați făcut acum, dacă ar fi să tragi linie,
Și să-i spui unui tânăr, băi, dacă vrei să ajungi la nivelul ăsta, ai nevoie de câte milioane? Da, am făcut investiția și cu ajutorul a 2 proiecte cu fonduri europene. Unul a fost în valoare de 1.600.000 de euro, unul a fost în valoare de 1.300.000 de euro. Am accesat acum pentru linia de sortare încă un proiect de aproximativ 500.000 de euro. Deci se strâng milioanele. Foarte multe investiții au fost făcute din surse proprii. De exemplu, folia anti-ploaie care acoperă cele 20 de hectare a costat 600.000 de euro și a fost plătită din surse proprii și împrumuturi bancare. Deci vorbim de milioane. Partea de anti-îngheț, deci probabil că depășește 4-5 milioane cam pe acolo. Investițiile pe care le-am făcut până acum în această plantație. Ce vă doriți? Care e planul pentru perioada următoare, în viitor? Cum îți vezi afacerea, peste 50 ani? Ne dorim să găsim soluții pentru a produce cât mai curat. Este una dintre provocările cu care ne luptăm zi de zi. Încercăm să folosim din experiența pe care am dobândit-o în a cultiva mere ecologice și a adapta anumite tehnologii și la cireș. Cireșul la scară largă nu se poate produce ecologic cu rezultate deosebite, însă am reușit să reducem foarte mult numărul de tratamente. De exemplu, această folie ne-a permis să reducem foarte mult numărul de tratamente pentru că, nemai ajungând apă pe fruct, acestea nu sunt atât de predispuse la a dezvolta mucegaiul. Anul viitor vom acoperi cu plasă anti-insecte o suprafață și peste 2 ani vrem să acoperim toată livada, cea care e acoperită cu folie, cu plasă anti-insecte. Asta înseamnă că nu mai trebuie să stopim pentru musca cireșului, dăunătorul care provoacă viermele și practic din momentul în care acoperim cu folie, la începutul coacerii, nu mai facem niciun tratament. Wow! Deci chiar se reduc foarte mult tratamentele, substanțele chimice, cheltuieli mai puține. Provocarea este, după aceea, după ce ai făcut toate investițiile astea, să reușești să explici clientului tău și de ce ar trebui să-ți dea cu 1 leu sau cu 2 mai mult pe kil, ca tu să-ți acoperi investiția, să-ți amortizezi aici ai o provocare. Sigur că oamenii clienții care cumpără direct din fermă cunosc lucrurile astea, însă cu marketurile e mai complicat. Vreau să spun că noi chiar și buiana o combatem strict mecanizat, cu freze cu palpator, nu folosim erbicid. De asta vedeți poate că se și vede, mai sunt buruieni. Dar se vede că e intrat cu utilaj mecanic și din momentul în care am citit un studiu și am văzut că glifosatul rămâne în sol ani după ani, am renunțat să folosim și combatem strict mecanizat. Excelent. Daniel, în final te întreb, cum se vede România de aici, din plantația voastră? Este o întrebare grea. Dacă m-ați fi întrebat acum câteva luni, răspunsul era mai optimist. Suntem optimiști de felul nostru, un antreprenor trebuie să fie de felul lui optimist, altfel da. Ne vom adapta, vom găsi soluții de a merge mai departe și cred că România este pe un parcurs bun. Dacă ne raportăm la, nu știu, acum 10 ani, eu cred că lucrurile s-au schimbat extrem de mult. Eu zic că începem să recuperăm din decalajele pe care există între noi și Europa de vest. Să avem curajul să spunem că România renaște, măcar așa încet, încet? Cu siguranță. Cu siguranță, bine. Dăm voie să te felicit pentru ceea ce mulțumesc. faci. Succes. Mulțumesc și vânzări bune. Mulțumesc. Aproape 5 milioane de euro investiți pentru a avea o livadă protejată cât de cât de vicisitudinile vremii, dar care trebuie să lupte în continuare cu provocările vremurilor. Nimic nu este simplu pentru un antreprenor în România. Investițiile mari înseamnă curaj, stres pe măsură, pentru că amortizarea se face în timp și profitul este o speranță pe termen lung. Aviz amatorilor care vor să plece pe acest drum. Avem totuși, prin această livadă, un model, un etalon și imaginea unui business gândit la nivel mare. E important să vedeți unde vă poziționați, care vă sunt resursele, ce sunteți dispuși să sacrificați și cu câtă răbdare sunteți înzestrați pentru a materializa visul vostru. Pe curent, cu bine!